Ok, Neața, am ajuns la alergat, nu e live, știi? Ea e Iza, zine câteva cuvinte, de ce suntem aici azi? Să alergăm pentru Spitalul Copilor, construcția primului spital de oncologie pediatrică din România și mă bucur că sunteți atât de mulți alături de noi, chiar dacă e frig, chiar dacă e sâmbătă dimineața, ora 10. Ne bucurăm că alergați cu noi pentru construcția acestui spital. Mă numesc Claudia. Și zine de ce alergi, tu de ce alergi? Păi eu alerg pentru că există o cauză și tot timpul când există o cauză există și un motiv. Iar motivul este acela de a înființa acest spital și sunt foarte bucuroasă că pot să fac asta. Și mă simt chiar onorată să alerg pentru copii din România, pentru că sufletul de copil rămâne tot timpul în interiorul nostru. Te oprești din alergat? Nu știu, probabil când o să am un bebe, dar el o să alerge în burtica mea, deci teoretic nu o să opresc niciodată. Mă numesc Sasha și fac parte din organizarea Alerg pentru Spitalul Copilor. De ce alergi? Zine de ce alergi? E o plăcere, un hobby și e o viață sănătoasă, pentru o viață sănătoasă. De ce alergați? De plăcere! Bun. Ce? Scuză-mă, când te întreb că nu știu. Asta sunt Daniel, apropo, încântat. Bun, ea e Ana și Ana alergă azi. De ce alergă Ana azi? Pentru că am vrut să alerg din august anul trecut și e ceva ce îmi place. Mă regăsesc. Pur și simplu pentru mine, dar și pentru în cazul de față, pentru a ajuta puțin pe ceilalți. Și eu îndemn pentru fiecare să facă mai mult, nu doar pentru ei, sănătatea lor, ci și pentru restul. Sănătate la copii! Nu știu, stai că nu pot să scuze. El selfie, suntem cu Miți. Ok, pe Miți să-l vedem. De dragul sportului? De dragul sportului. Bun, Mița. De dragul aventurii. Te va fura de aici. Ea e Cătălina. Ai dus selfie stick? Da, băi, lăsând gluma la o parte, întrebarea e în felul următor. Mie mi-a luat o oră De să ce alergi azi? citesc Nu că nu e live, seara, e ok. deși De ce alergi azi? Tu personal. Mai ai? Ok, bun. Personal, ce te-a determinat să alergi? Pentru că vreau să fac un bine, dacă pot. Ok. Ok. Îmbunătățesc. De ce nu? De ce alergăm? Umanitate, da, să ajutăm copiii bolnavi, spitalul de copii din Ok. Iași și să facem mișcare, nu? Mișcare bună. Am venit să susținem o cauză în care și credem și noi și așa cum și noi primim ajutor, am considerat potrivit să ajutăm și noi la Doar ce am terminat alergarea, suntem cu Dragoș, Dragoș, cum a fost? foarte tare. Am făcut, am obosit puțin, dar am făcut. Cum te cheamă? Cristi? Cristi, de ce ai alergat astăzi? Îmi place. Îți place să alergi? Da? Și știi de ce am alergat azi? Care e motivul? Pentru Spitalul Copiilor, pentru copii mici, așa, copii pentru copii, a? Cu cine ai venit azi? Cu Ela. Ok, cu ăla și te mai întorci la alergat? Da. Da? Foarte bine. Bate palma. Ok. Ce le-ai zis? Hai să facem sport. Ce să zic? Ar fi bine să Da. să ne reunim, să fim mai mulți, nu? Noi Fim unitari pentru cauza pentru care ieși din casă pentru că se poate. Hai mă la alerg. Novi.